Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi preparăm niște bomboane pina colada. Simple, fructate, nu necesită coacere, prepararea lor e o joacă de copii. Să începem! Ca de obicei, ingredientele le aveți scrise detaliat în descrierea videoului. Varianta scrisă și ușor de printat o veți găsi în linkul către blogul Căsuța Laurei. Eu voi face jumătate din cantitățile indicate în rețetă și pentru asta am nevoie de biscuiți pe care îi zdrobesc pudră. Puteți face această operațiune manual ca mine, fie folosind osul unei spatule, fie sucitorul sau, și mai simplu, măcinându-i la robot. Mai avem nevoie de niște pulpă de ananas. Puteți folosi fructul ca atare sau bucăți din compot. În al doilea caz, aveți grijă să le scurgeți bine de sirop înainte. Eu am folosit fruct pe care, după ce l-am curățat de coajă, am cântărit cantitatea necesară și am mixat-o apoi într-un piure cât de cât omogen, folosind un mixer vertical. Peste piureul de fructe am adăugat untul la temperatura camerei, smântâna dulce și zahărul pudră și am mixat pentru omogenizarea ingredientelor. Am adăugat și biscuiții mărunțiți, amestecând totul cu o spatulă. Mai adăugăm și fulgi de cocos, 2-3 linguri de rom sau esență de rom și ciocolată albă dată pe răzătoarea fină înainte de a fi adăugată în amestec. Mixez cu mixerul vertical, aș putea o face și cu spatula, dar nu sunt foarte sigură că untul s-a omogenizat suficient în compoziție. Profit de acest moment ca să vă spun că gustul bomboanelor e mult mai interesant cu un gust mai pregnant de alcool. Dar cum la noi printre degustătorii bomboanelor sunt și copii, ne cam abținem deocamdată de la excese. Oricum, puteți ajusta cantitatea de rom în funcție de preferințele voastre, cel mai ușor o puteți face adăugând și gustând din aproape în aproape. Gata, aici avem amestecul de bomboane. Cu mâna umedă modelez biluțe din acest amestec, clătindu-mi mâinile cu apă curată înainte de fiecare modelare, deoarece amestecul este destul de lipicios. Odată biluțele modelate, le acopăr cu o folie și le dau la rece, la frigider sau la congelator pentru a se întări puțin. Între timp, am pus să se topească la băn mare și ciocolata albă, peste care am adăugat și puțină smântână pentru frișcă, 30% grăsime. Vă spun drept, sunt mult mai puțin familiarizată să lucrez cu ciocolata albă, aceasta e și nițeluș mai dificilă decât ciocolata neagră. Ciocolata albă are un punct de topire mai mic. Dacă topind-o, observați că începe să aibă un aspect ca de maioneză tăiată, înseamnă că nu am ales un sortiment foarte de calitate. Dar pentru mine e prilej să vă arăt cum o repar, adăugând o lingură-două de smântână pentru frișcă și amestecând energic. După cum observați, ciocolata și-a recăpătat consistența mătăsoasă, doar că e cam groasă. Am nevoie de o consistență semifluidă să îmbrace ușor bomboanele. După mine această consistență e ok atunci când ciocolata curge și lasă urme ușoare ce dispar după câteva secunde. Iată, cam asta este consistența pe care o doresc. După cum ați văzut, mă ajut cu smântâna de frișcă pentru a obține consistența pe care o doresc. Nu pot să vă dau o cantitate exactă de smântână necesară pentru a obține consistența potrivită, pentru că aceasta poate varia în funcție de ciocolata folosită. Gata, am adus și bomboanele de la rece, să introduc bilele una câte una, rostogolindu-le prin ciocolată și le scot pe dinții unui furculițe, lăsând câteva secunde timp să se scurgă ciocolata în exces. La această fază trebuie să lucrăm cât de repede putem. Se lucrează mai ușor dacă bomboanele sunt foarte reci sau chiar înghețate. Așezăm bomboanele deja trecute prin ciocolată pe o suprafață plană. O tavă ceva și cât ciocolata nu s-a întărit încă, presărăm fulgi de cocos pe deasupra. După 10 bomboane îmbrăcate, mi-a venit chef să experimentez. Am pus la topiș și niște ciocolată albă cu cereale crocante în compoziție. Am potrivit-o la consistență cum am povestit, cu smântână pentru frișcă. Am îmbrăcat în ciocolată și restul de 10 bomboane. Combinația rezultată a fost una chiar reușită și interesantă. Poate vă tentează să o încercați. Punem la rece, acoperite cu o folie, pentru a nu prelua mirosurile din frigider și a doua zi, bomboanele noastre sunt gata de savurat. Nu sunt excesiv de dulci, ananasul și nuca de cocos le dă un iz exotic, în vreme ce alcoolul dă o notă de sofisticat. Și pentru că tot suntem la capitolul bomboane de casă, recomand și rețeta delicioasă de bomboane de ciocolată cu nucă. Bune, te dau dependență.
Mă bucur că am gătit din nou azi împreună. Like și share dacă v-a plăcut rețeta, abonați-vă dând click pe butonul roșu. Abonarea e gratis. În plus, apăsați și pe clopoțel pentru a primi de veste ori de câte ori public ceva nou. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!